ce se întâmplă cu piața imobiliară în 2025 și de ce tinerii se feresc de locuințe. Salutări, sunt Gabi Grecu, antreprenor, investitor și consultant imobiliar. Iar de azi vorbim aici, pe acest canal, despre bani, leadership și piața imobiliară fără bullshit și teorii, doar realități și oportunități. Hai să vedem ce s-a întâmplat săptămâna asta în imobiliare și ce putem învăța din mișcările pieței. Dezvoltatorii mai mari temperează lansările de proiecte noi, dar cererea pentru apartamente finalizate e încă solidă, mai ales în zonele semicentrale. De ce? Pentru că oamenii vor certitudine, nu doar promisiuni pe hârtie. Tot mai mulți cumpărători întreabă: pot să mă mut mâine? Nu. În ce fază e șantierul? Pe de altă parte, segmentul de investiții în spații comerciale e aproape blocat, iar acest trend se vede și la nivel național. Volumul total al tranzacțiilor a scăzut la aproximativ 600 de milioane de euro, unul dintre cele mai mici din ultimii ani. Doar 31 de milioane de euro s-au mișcat în trimestrul al treilea, adică o scădere de aproape 80% față de trimestrul anterior. E un semnal clar că marile tranzacții, adică birouri, proiecte mixte, portofolii mari, sunt blocate total. Dar există și un detaliu interesant. Investitorii locali și regionali încep să cântărească mai mult. Aproape jumătate din piață vine acum din capital românesc sau din țările vecine României. Asta înseamnă că banii inteligenți nu au dispărut, ci doar s-au mutat din zona corporatistă în zona antreprenorială. Mai am o veste pentru voi. Locuințele se vor scumpi spre finalul anului, spun specialiștii. Paradoxal, deși volumul tranzacțiilor e mic, prețurile se stabilizează sau chiar o să crească. Motivul principal? Diferența dintre apartamentele noi și cele vechi. Cele vechi rămân mai atractive pentru că nu includ TVA-ul majorat, iar cumpărătorii se mișcă mai repede aici, în special cei care lucrează cu agenți imobiliari profesioniști. De ce? Pentru că se scurtează timpii de vânzare. Apar mai multe decizii rapide, iar segmentul vechi capătă un nou suflet. Pe de altă parte, după creșterea TVA-ului din august, datele oficiale arată o realitate interesantă. Numărul de tranzacții a scăzut doar cu 1% față de aceeași perioadă a anului trecut, ba chiar a crescut cu 10% față de lunile mai și iunie. Asta înseamnă că piața a absorbit șocul fiscal mult mai bine decât ne așteptam. Românii continuă să cumpere, doar că sunt mult mai atenți, mai raționali și mai informați. Și totuși, cea mai mare schimbare nu este în cifre, ci în mentalitate. Un studiu recent arată că tinerii români din generația Z nu mai văd proprietatea ca principală formă de avuție. 34% dintre cei cu vârsta între 18 și 24 de ani spun că preferă conturile de economii, fondurile de piață monetară și aurul, în timp ce generațiile mai mature, cele peste 40 de ani, rămân fidele imobiliarelor. Asta nu înseamnă că tinerii greșesc, ci că joacă după alte reguli. Caută lichiditate, flexibilitate și randamente rapide. Care e lecția aici? Ei bine, se schimbă motorul cererii. Dacă până acum piața era condusă de dorința de a avea ceva al tău, acum vedem că începe să crească un nou tip de cumpărător. Mobil, digital, calculat, care vrea să-și construiască libertatea financiară. Dar atenție! Lipsa interesului pentru imobiliare nu înseamnă că piața moare. Înseamnă că se transformă. Pentru investitori și profesioniști, mesajul este clar. Cei care înțeleg cum gândesc noile generații vor fi cei care vor construi următorul val de oportunități. Dacă ți-a fost util ce ai auzit astăzi, lasă-mi în comentarii cum vezi tu piața imobiliară în următoarele luni. Sau dacă crezi că tinerii greșesc evitând proprietățile, ori pur și simplu gândesc mai inteligent din punct de vedere financiar. Dă un like dacă informațiile ți-au fost utile și abonează-te pentru mai mult conținut care traduce piața pe înțelesul tău. Sunt Gabi Grecu, de la Foxford, iar asta a fost pastila imobiliară pe care v-am prescris-o azi. Ne revedem săptămâna viitoare când vorbim despre cum poți transforma o proprietate obișnuită într-o investiție profitabilă, chiar și într-o piață lentă ca aceasta.